unde a fost populație și lumea de acolo din zonă ori a plecat, ori n-au mai făcut copii, ori ceva s-a întâmplat și a rămas depopulată. În general sunt în zona de Calabria, în zona Sicilia, în Campania. Este mai dificil, nu puteți să vă faceți în regim propriu, pentru că legea aici în Italia nu permite. Salutare și bine ați venit la un nou video pe canalul nostru de YouTube Români în Italia. Ne cerem scuze pentru absența de 2 săptămâni în care n-am postat. Bineînțeles, a fost Paștele, nici n-am avut mari activități de după, la muncă, în fine, și am avut această scurtă pauză. Dar iată că am revenit și sperăm să fim mereu aici aproape alături de voi și să nu mai lipsim așa perioade, ca să spun. Da, astăzi m-am gândit să fac un video despre vestitele case la 1 euro de aici din Italia, despre care se tot face zarvă pe internet, am văzut pe Facebook prin România și chiar și mare parte dintre voi mi-ați scris în comentarii să vă dau detalii dacă știu sau să mă informez și să vă fac un video cu ceva detalii despre aceste case. Să o luăm cu începutul, să știți că aceste case, în general 99%, sunt puse undeva în sate, comune, să zicem mai izolate așa. Nu sunt puse chiar pe faleza mării, ca să nu vă faceți iluzii de genul, și în special, ceea ce este cel mai important, sunt puse în zone depopulate, adică unde a fost populație și lumea de acolo din zonă ori a plecat, ori n-au mai făcut copii, ori ceva s-a întâmplat și a rămas depopulată. Ce vrea să facă statul italian? Ușor, ușor să repopuleze, nu? Prin care vrea să facă această ofertă cu casele de 1 euro. Bineînțeles că aici este un mare joc al statului italian, pentru că nu este atât de ușor și nu știu cât este de convenabil, dar o să vedem pe parcursul acestui video toate detaliile în amănunt. Dacă îți place acest gen de video, nu uita să te abonezi la canal, pune și tu un like și oricum noi îți mulțumim de fiecare dată când faci acest lucru. Hai să dăm drumul la subiect. Deci, cum spuneam, sunt în zone, ca să zic așa, rurale, nu? Mai mult la țară, în general, o să le găsiți. O să le găsiți în sate, pe munți, o să le găsiți în general, sunt în zona de Calabria, în zona Sicilia, în Campania, în zona de Napoli acolo și un pic partea dinspre Campania, Napoli, către partea cealaltă, Puglia. Să zicem așa, pe mijlocul Italiei, partea muntoasă, care cunoașteți, zona de Campobasso, de acea zonă. În general, zonele sărace, ca să spunem așa, economic ale Italiei. Vă dau un indiciu, într-un sat din acela unde sunt case, că nu sunt foarte multe, dar unde sunt case la 1 euro, care sunt scoase, bineînțeles, de primărie, nu le vinde altcineva, să zicem, dintr-o 100 de case, poate 30 sunt locuibile, restul e cam pustietate. Și asta doresc ei, să repopuleze acele zone. Deci, încă o dată mă repet, să nu vă gândiți că o să găsiți să cumpărați o casă la 1 euro pe nu știu ce coastă a Italiei, pe care parte vă gândiți voi, în niciun caz. Cu siguranță va fi departe, poate 40-50 de kilometri de mare și undeva izolat, în general, în munți. Hai să începem cu partea de 1 euro. Casa este scoasă la vânzare de primărie, datorită faptului că aceste case au rămas de la oameni care n-au mai avut moștenitori, au rămas de la oameni care le-au donat, cu toate că au avut moștenitori, le-au donat statului. Prin situațiile astea le-a putut achiziționa primăriile. Bun, deci primăria îți vinde casa cu 1 euro, după care primăria spune obligația că trebuie să restructureze acea casă în termen depinde de primărie, 6 luni, 1 an sau 2 ani de zile. Asta în funcție de ce decide fiecare primărie, cum e mai flexibilă, să zicem așa. Dar în general,
cam într-un an de zile ar trebui să te apuci de lucrări. Ce este bine de știut, că în afara prețului de 1 euro simbolic care se plătește la primărie, intervin costurile notarului, pentru că notarul nu-ți face nimic gratis sau nu-ți face vânzarea, cumpărarea între tine și primărie la valoarea de 1 euro. Bineînțeles că acea casă are o valoare în cadastru, în agenția de intrate, nu știu, un exemplu, poate 50.000 de euro. Notarul vă face vânzarea la acea sumă de 50.000 de euro și bineînțeles că am citit comunele, adică primăria, vă obligă să faceți, de când începeți renovarea acelei case, vă obligă să faceți și o asigurare pe toată perioada cât durează această renovare, pentru a fi sigur că nu se întâmplă ceva să, nu știu, să nu iasă în pagubă sau, în fine, în pagubă n-are cum să iasă casa o vinde la 1 euro, dar e o asigurare care este obligatorie să o faceți pe timpul renovării, cât durează renovarea. Legat de această renovare, bun, hai să zicem că luați casa la 1 euro, vă înțelegeți cu primăria așa, să luni 1 an, 2 ani, să zicem că vă înțelegeți cu ei să vă lase la cât să vă apucați, la ce termen să vă apucați de renovare. Renovarea nu se poate face de unul singur, ceea ce aparține de exteriorul clădirii, acoperiș, pereți exteriori, ferestre, uși de schimbat, este mai dificil. Nu puteți să vă faceți în regim propriu, pentru că legea aici în Italia nu permite. Și atunci aveți nevoie să luați o firmă autorizată pentru exterior. În interior, nicio problemă, se poate face în regim propriu. Dar ce este la exterior și mai ales în stradă, că sigur casele alea sunt pe undeva pe centru istoric, pe străduțe înguste, adică e un pic mai dificil și mai greu accesibil pentru firmele de construcții, cu mașini, cu materiale, vă dați seama, să care molozul și așa mai departe. De ce spun asta? Pentru că totul se reflectă în costuri. Dacă vă luați o firmă autorizată să vă renoveze acea casă, trebuie să țineți cont că prețurile aici sunt foarte ridicate, nu sunt ca în România. Să vă dau un mic exemplu, noi avem făcut aici, la blocul nostru, un preventiv să reparăm, cum să spun eu, saceacul, da? Deci, practic, saceacul aici este din beton, de jur împrejurul blocului. Este acoperișul și sub acoperiș este bucata aceea care vine până în perete, da? Saceac, streașină, cum îi spune. Și aceea s-a mâncat de la apă, a mai căzut ciment, bucățele de ciment, trebuie retencuită, să zicem așa, și revopsită, da? Deci avem o distanță de jur împrejur de 120 de metri pătrați, să zic eu, un 40 de centimetri lățime, cu 120 de metri lungime, faceți voi calculul la metri pătrați cât iese. Pentru această lucrare ne-au cerut 27.000 de euro. Bineînțeles că aceste sume le plătești 50% pentru că 50% sunt bonusuri de restructurare din partea statului, să zicem așa. Deci ar veni undeva la 13-14.000 să plătim noi 20 de apartamente. De astea sunt și prețurile așa mari, pentru că există aceste bonusuri de restructurare aici în Italia. Aveți, Doamne, de 50%, dar firmele care vin să lucreze îți bagă niște prețuri, tată, de tendoaie, ca să spunem așa. Până aici am lămurit-o cu prețurile, pentru că sunt costuri foarte mari în general. De asta am spus așa, am făcut o idee cu costul nostru de la blocul, reparațiile care trebuie făcute. În afară de renovarea propriu-zisă, care vă obligă primăria să o faceți la achiziția casei după 6 luni, un an de zile, cum am spus, mă repet din nou, trebuie să țineți cont de ceva criterii când luați această casă, că dacă are cumva structură, formă de epocă, finituri de epocă și trebuiesc ținute și reparate la fel, că primăria vă obligă să nu-i schimbați înfățișarea sau fațada sau geamurile. De exemplu, dacă geamul are 50 de centimetri, să zicem așa, și voi vreți să vă măriți, să vă puneți un geam, să aveți camera mai luminoasă, sau dacă au chestii din astea de epocă, atunci nu puteți să modificați nimic decât să renovați la fel cum este din fabrică. Aceste lucruri costă exagerat, vă dați seama. Aparte de renovarea propriu-zisă, mare parte din ele, nu toate, dar mare parte din ele,
sunt situate în locuri cu risc, cu grad mare seismic, nu? Cu risc mare seismic. Și atunci, prima dată, înainte de renovarea propriu-zisă, trebuie să faceți lucrările pentru a asigura, în caz de cutremur, renovării seismice, nu? Pentru un caz de cutremur, care sunt mai, cred că mai costisitoare decât renovarea propriu-zisă a casei. Eu să știți că nu fac acest video ca să descurajez sau din contră, vă dau detaliile, voi alegeți ce să faceți. Aparte că mai aveți obligația, aparte de renovare, mai aveți obligația ca să și locuiți acolo, pentru cum am spus la început, ei au interesul să repopuleze aceste zone, aceste sate, aceste mici orășele și atunci ei degeaba vă vând dumneavoastră casa la 1 euro când nu o să vină nimeni să locuiască sau o să vină doar pe sezon, o lună, două, nu știu, vara sau ceva de genul. Deci, asta ce înseamnă? Că primăria, din când în când, or să fie controale la casa respectivă, dacă locuiește cineva, dacă este consum de curent, dacă este consum de gaz, de apă, sunt facturi de plătit și așa mai departe. Gunoiul, se face contract de gunoi și se vede dacă se ridică sau nu în zonă, deci să fac controle. Așa să înțelegeți că nu vă las așa, ați cumpărat casa și v-ați renovat-o și o lăsați de izbeliște, vă țineți casă de vacanță. Nu este chiar așa de simplu. Cum spuneam, costurile sunt destul de exagerate și nu puteți renova de unul singur în regim propriu, cel puțin acoperișuri, fațade și tot ce ține de exterior. Așa ca și concluzie, ca părerea mea, zic că nu se merită, pentru că vă dați seama, sunt destui oameni aici care stau și ar avea posibilitatea să obțină un astfel de casă și stau în chirie, n-au case, locuiesc cine știe câți într-o casă sau... Deci oameni care ar fi interesați, ar fi și aici local, care ar putea să ia o casă din aia, să aibă această facilitate, dar lumea nu se bagă pentru că sunt costurile foarte mari, enorme, adică, cum să zic eu, îți rovinezi viața singur cu o așa casă, pentru că, în general, toate sunt foarte, foarte vechi și de renovat și v-am spus, mare parte, cu grad seismic ridicat. Și atunci vă dați seama ce înseamnă fiare băgate pe un pereți, să o strângeți, să... Nu trebuie să vă mai explic eu, că știți ce înseamnă o renovare de genul. Așa că voi știți ce vreți să alegeți, să vă băgați banii în ceva care, nu știu, dacă nu veniți să stați acolo, e foarte dificil să o țineți, pentru că v-am spus, în control. Mai departe, decideți voi, cam astea sunt cerințele. Cum v-am spus, și costuri de achiziție sunt aparte de acel euro simbolic care îl cere primăria, sunt costuri de notar, e cadastru de făcut din nou, deci undeva câteva mii de euro mai va ia și un notar pentru atul de vânzare-cumpărare între voi și primărie. Așa că eu v-am dat aceste detalii, mai departe rămâne la aprecierea voastră dacă credeți că vă e bine să vă băgați în așa ceva. Am înțeles că sunt reclame și vă bagă pe gât pe Facebook prin România case la 1 euro în Italia și mulți vloggeri am văzut care fac clipuri despre aceste case la 1 euro, dar nu dau toate aceste detalii pe care vi le-am spus eu acum. Ei vă spun, da, în Italia, în zone cu tare, către mare, în Sicilia, în Calabria, nu știu ce, sunt case la 1 euro, dar nu vă spune cât este de greu pe mai departe. Că achiziția, să zicem, cu câteva mii de euro notarul și 1 euro la primărie o faci, dar condițiile puse de primărie de după și costurile, ei nu vi le spun pentru că mulți dintre ei nici nu le știu, dar ei fac aceste clipuri că dă bine case la 1 euro în Italia pentru vizualizări și pentru faima lor pe YouTube, așa ca să zicem. Dar asta nu-mi place mie la ei. Când faci un video de genul, interesează-te măcar, chiar dacă nu trăiești în țara respectivă, în Italia, sau nu trăiești în zona respectivă, interesează-te un pic și dă-le oamenilor un pic de informație, că după o să vadă la tine că sunt case în Italia la 1 euro și toată lumea crede că vine aici și le face cadouri Italia case gratis, dar nimeni nu știe ce îi așteaptă după.
Așa că, dragilor, asta a fost povestea despre casele la 1 euro. Sper că vi s-a părut interesant și ați primit informațiile la care vă așteptați. Nu sunt eu un profesionist, dar ce am citit și eu și ce am auzit pe aici și pe acolo, cam aceasta este situația. Da? Deci nu uitați, costuri foarte mari, vă obligă să locuiți în ea, să trăiți acolo, pentru că, păi, asta mă repet din nou, asta interesează să repopuleze, nu doar să vândă casele cuiva care vine o dată pe an în vacanță. Trăiți în pustietate. Dacă vreți să vă retrageți undeva în munți, atunci da, și aveți niște bani de cheltuit să renovați aceste case. Deci trăiți în pustietate. Poate că nu aveți niciun market în acel oraș unde găsiți această casă la 1 euro, să zicem așa. Poate doar poștă sau chiar niciun alt serviciu în afară de case și atât, un mic sătuc. Dar mai multe, dacă vreți și vă interesează atât de tare, care sunteți interesați, puteți să scrieți pe Google, scrieți în italiană pe Google, case a 1 euro in vendita. Și atunci îți apare site-ul care îți dă toate detaliile. Pe pagina de Google selectezi să ți-o traducă, să ți-o scrie în română și atunci citești exact cu ochii tăi și cu creierașul tău exact ce scrie acolo și condițiile și tot ce se spune despre aceste case la 1 euro. Așa că ăsta a fost video, nu mai lungim, din punctul meu de vedere, lăsați o baltă, că nu e ceva bun. Dacă ți-a plăcut video, abonează-te și tu la canal, pune și tu un like și asta a fost povestea, până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!